Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Ia uitați-vă aici. Și ia uitați-vă aici. Și ia uitați-vă aici. Yes! Deci o să deschidem un mega box. Mă, cât m-a scăzut, bă. Și vreau să fac și eu 10.000. Na, asta a fost. Ne băgăm și noi la un Brawl Ball. Jocul ăsta se pare wow. Am făcut rank 34 pe Shelly. De 24, pardon, mă, ce doamne, ăștia 34. 24 pe Shelly. Și haideți să câștigăm meciul ăsta. Și gata. Doar ăsta ne trebuie. Bă, o să vă dau un gol cum l-a dat Ronaldo. Cum n-a dat Ronaldo, că Ronaldo nu știe să dea ca mine. Mulțumesc, Pocolino. Că nu pot să zic pe nume. Habar n-am ce nume e ăla. Știi ce? Nu vreau să zic asta. Fac, o să fac ce am făcut. Așa, mersi. Am să fac o dată. What? What the fuck? Tot eu am dat gol. Tot eu am dat gol. Tot eu am dat gol. Oh. What the fuck? Le-am dat nou la echipă. What the... Yeah! Nu vreau să mă duce primintea. Fuck. Nu cream că va fi atât de rapid meciul. Na, încă 5 trofee. Poate cred să mă gândesc și am să fac rank 20 pe Daryl, dar nu cred că în episodul ăsta. Filme de 2 minute. 2 minute să terminat un meci? Un minut și ceva. În fine. Daryl e bun, deci dacă vreți să jucați, dacă vreți să jucați Brawl Ball și să câștigați, cei mai buni brawler sunt așa pentru Brawl Ball. Daryl sau Daryl, El Primo și Shelly. Ei sunt cei mai buni. Mulțumesc, dar nu am nevoie de damage, na, dacă te înțelegi ce am zis. Eu am nevoie să dau asta, știi, și am și dat-o. Nu, frate, cam ușor, nu înțeleg de ce mi-a dat jucători așa atât de ușori de bătut. Păi vin aici, le dau așa un ăsta, iau asta așa și bum. Ce a fost mare greu, frate? Deci a fost foarte ușor. În fine, am făcut și noi rank 15. Frate, Doamne ajută, deci Doamne ajută să-mi pice și mie ceva ca lumea. Bine, cumpărăm asta. Hai că da. Deci, frate, cu Dumnezeu înainte. 6! Ce pică? Jackie, Bibi, Rosa și Gadget pe Spike. Vreau și un caracter nou, dar e bun, Gadget pe Spike. Nu avem ce să găsim și pe asta. 1066 de astea. Na. Acum să ne pice brunul. Ar fi fost. Hai să luăm pe Spike Coțo, care avem Gadget. Și ne poate pica și Star Power. Da. Deci dăm toate direcțiile și un de la e 520 damage. Hai să încercăm, frate. Nu vreau un Brawl Ball. Dar în fine. Ia, mă văd dreptate? Păi da. Bă. Pase. Pase. Hai că-mi dă asta pase. Bă, de chiar e mișto, adică da, de meșcalul, adică cam puțin, adică n-am, că nu de la toți, în fine, aș fi vrut un Mr. P sau ceva, na. Așa. Bă, să știi că e mai nașpa era dacă nu pica nimica, știi? Deci, să ne mulțumim cu ce avem. O să dau un gol, am crescut eu am mingea, bă, eu am crescat mingea.
Nu contează, am câștigat și meciul ăsta. Da, hai să jucăm și cu Shelică. Am stat paurile pe ea. Stai, cum se numea? Bandandy, nici ziceam, în fine. Bă, cât m-a scăzut, mă? Bă, cât m-a scăzut, mă? 100 de trofee? Oh. Ce fac eu acum, mă? Cum mă omor eu pe asta 200 de trofee? Fă, ești proastă. Tot ce eu dau, o să dau un mare gol. Bă, 50 viață, what the fuck? Am vrut să încerc ceva, dar nu mi-a ieșit. Nașpa că stă terminat sezonul, da? Nu contează. Se va băga noul caracter, dar încă nu se știe ce de asta va fi. Bă, sunt ăla să m-am găsit că e cineva aici, dar nu e nimeni. Bravo, frate. Să mai faci de astea. Știu că e Shelly asta și că știu că e Shelly. Dă-i mă una. Du-te, tu ce te-ai pe câmpii să rămâi pe câmpii, că te duci pe câmpii. Nu contează, frate. Bravo. Nu dau eu, dau altul. Nu trebuie neapărat dau eu. Mulțumesc. Nașpa că nu mai poți să ies pe afară, frate. Na, nu contează. Adică fuck you. Adică contează, dar na, aia poți să riști. Odată când găsise un joc mișto, adică na, când aveam, încă l-am, dar nu contează, ăsta, Watch Dogs 2, l-am pe Xbox, știi, și mă jucam, cred că m-am jucat timp de o lună fără să ies din casă. Bă, o lună fără să ies din casă și nu era nicio coronă sau ceva. Nu înțeleg de ce nu mai pot atâta, că na, l-am terminat și de asta. M-am jucat, bă, un centimetru, bă. Oh, let's go. Fraierul meu. Na. Dacă dai autogol te bat. Da, mi-a dat stun. Nu știu cum mi-a dat stun, mi-a dat stun. Cred că e gadgetul ăla lui. Dacă ne dă gol am merit-o. Bravo, măi. Hai mă, vine cu. Mă, cât ne bă, dau ultima dată, dar stai că nu dau ultima dată, dă-i înapoi, nu știa ce să mai fac. Hai, frate, să vină încoa. Dar cine n-ai dă ăsta, ăla că mă enervează. Am pierdut un meci și îmi dă -8. Fuck you. No, dacă m-a spănat așa... Na, ia să vedeți cât îmi ia. Na, am făcut un trofeu pe Shelly bine. Ia să ne mai uităm pe shop. 2000 Star Power pe El Primo. Nu mersi. Ce să mai... Ia stai, pot să bag niște bani. 50 de lei parcă mai. 50 de lei pe card. Acum bag repede să nu vedeți. Cine-și mincea acest voi? A, nu e asta, stai. Nu asta.
Așa. Se procesează. Așa. Era așa. Și... Da, nu mai. Nu contează. Cât? 1250. Cum fac eu? Nu fac rost, că nu o să am cum. Solo? Nu. Mă jucăm un singur meci și închidem și noi acest episod minunat de 10 minute. Nici nu știu când a trecut 10 minute, frate. Pe bune zic. Nu contează. 11. O alt e un meci cu Shelly. Mi se pare că mi-a 9 sau 8. E și spurcatul ăla acolo. Bă, eu l-omor pe ăla. Îmi dau gadgetul și l-omor. Stai și câte ajung. Și ce am să stau așa. Ăla mă caută. Da, și eu îl caut pe cineva. Dacă știți unde e. Mă, ce m-a salvat gadgetul. Mort. Da, oricum e mort. Am dat ultima dată pe degeaba. Acolo este cineva 100 în mie. Am avut dreptate că am zis 100 în mie. Omoară pe ăla, omoară-l, așa. Nu pe mine, băi, eu timp, gata, cine face? Timp? Du-te dracu. Du-te dracu pe câmpii, du-te dracu la copii, du-te dracu pe câmpii, du-te dracu la câmpii, du-te dracu pe câmpii. Nu, da, cu tine am să fac 100%, care ai 6. Dacă îmi fac ultimata direct, pe el mă duc. Na, oricum, acesta a fost, ia să vedem cât îmi dă și închidem episodul. +1. Oricum, acesta a fost episodul de astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și ne auzim data viitoare. Pa, pa!